Șeful salvamontului Vâlcean, Mircea Lera, vine cu câteva recomandări pentru iubitorii muntelui și practicanții sporturilor de iarnă care aleg județul Vâlcea pentru a-și petrece sfârșitul de săptămână. Pentru zona Horezului, Vârful Roman, avem echipa Consiliului Județean, condusă de Marius Străulea, va fi în permanență în zona de creastă, de gol alpin. Pentru Transalpina, echipa de la Voineasa, condusă de Andreescu Petre, va fi tot timpul la intervenție pe pârtie și în zona Vâlcea Lotrului. În ceea ce privește turiștii care urcă spre munte, i-am rugat o informare cât mai corectă și la persoane autorizate cu privire la trasele turistice pe care le pot parcurge în această perioadă, la modul în care pot să practice sporturile de iarnă pe pârtii și nu în ultimul rând la echipamentul pe care trebuie să-l aibă în parcurgerea unei zone montane. Ce n-ar trebui să lipsească de la un turist atunci când alege să meargă într-o zonă montană, fie cu mașina, fie să facă un mic traseu turistic? Ce privește partea de îmbrăcăminte este cea de iarnă tehnică. Discutăm aici de haine care trebuie să reziste foarte mult la temperaturi scăzute, iar în ceea ce privește echipamentul tehnic, trebuie să avem la noi pentru zona înaltă, de la vârzob sau schiuri de tură pentru cei care urcă în zona cu zăpadă mare, ne trebuie colțar de gheață, piolet și dacă este cazul și intrăm în zone mai dificile, ne trebuie asigurări, corzi și echipament de alpinism. Noi sperăm ca turiștii să nu se ducă atât de mult în spre golul alpin, pentru că în toate zonele ale județului Vâlcea, dar cam în toate masivele montane, riscul de avalanșă este gradul 3-4, deci avem un risc însemnat și un risc mare de producere avalanșelor. Iar pe unele zone stricte, acolo unde s-au depus cantități mari de zăpadă, unde s-au făcut roene, avem și un risc de gradul 5 de producere avalanșelor. Asta înseamnă că spontan poate să plece fără să fie vreo acțiune a schiorului, a turistului sau a altcuiva asupra stratului de zăpadă. Dacă spre pârtia de la Transalpina se poate circula în condiții destul de bune, spre Vârful lui Roman ce informații aveți? Se poate urca cu mașina? Se poate urca până în zona golului alpin. Nu putem să mergem înspre mănăstire, zăpadă este extraordinar de mare, nu putem să mergem în sus de zona cu pensiuni, pentru că înspre Vârful Ursul, la fel, zăpadă este mare și drumul nu este deschis. Ce trebuie să facă un turist care este surprins de o situație neplăcută? Cum poate anunța salvamontul sau, eu știu, mergem alte... Mergem pe dispeceratul 112 când este nevoie de intervenție rapidă, iar pentru informații mergem pe dispeceratul național salvamont și putem tasta 0 și să scriem pe telefon, să încercăm să scriem salvamont și atunci ne apare un număr de telefon, îl accesăm și acolo e dispeceratul național salvamont care ne poate oferi informații din toate masivele montane din România. Atât cu privire la traseele turistice, la modul de abordare a lor, cât și cu privire la riscurile la care ne supunem dacă intrăm în zona înaltă. Ce informații aveți despre vreme în acest sfârșit de săptămână? Rămânem cu o temperatură foarte scăzută, nu ne specifică perioada în care ne aflăm, dar foarte scăzută în raport cu ce temperaturi au fost până în această perioadă. Iar în ceea ce privește vântul, suntem pe cod galben și cod portocaliu în zona înaltă de vânt puternic, asta înseamnă că rafalele pot să ducă la 110-130 de km la oră, de aceea și din acest punct de vedere e bine să nu intrăm în zona montană înaltă, de altfel nici din punct de vedere al avalanșelor nu este bine să fim acolo sus, chiar dacă tentația este extraordinară. În sprijinul salvamontiștilor vâlceni vor veni în cazuri de urgență jandarmii montani de la posturile din aceste zone.